Nu ne-au bătut, ne-au spulberat. Only knife, Arina. Only knife and jumped. And jumped, yeah. Bun. Asta e o schemă bună, fraților, cu care să puneți jumped-ul, cum le pun eu. Aici ne batem, nu mai găsesc pe... Da, păi eu fug. Păi eu fug după tine, bro. De ce iară joci? De ce joci doar să... Fugi de mine, bro. Și atât. Bro, haide să ne batem. Care are lag? Tu sau eu? Stai un pic, Sabir. Vrei să zic? Da. Bro, ai 30 HP. Eu am 46 ping-ul. Și eu am 50. Da, de la tine e. Bro, 50 ping e ca 47, nu? Nu știu cât HP este. Doamne feri. Azi m-am certat cu vărul meu. Cu Servan. Da. S-a certat pe care văzut cu vărul lui. Ca să vă dați seama, filmăm la ora 28 după ce am citit vreo 10 pagini din vrăjitorul din Oz, care de fapt nu e un vrăjitor. E doar un șarlatan. Chiar? Da. Eu pocăli pe ea să o moare pe vrăjitoarea rea și el a zis că le dă minte și curaj și întoarce pe Dorothy acasă. Și nu poate face nimic, că de fapt a fost un prefăcut. Bro, n-are cum. Eu spamez, tu dai. Da, tu spamezi, eu îmi pun RPG-ul ca să-mi dau mai bun boost. Puteai să-ți dai și cu arcul și cu daggers. Bro, era și one shot, că ți-am dat 80 acolo. Bă, acum jucăm cu ce vrem, bă. Bine, bro. Hai să jucăm cu ce vrem. Eu tura asta tot, că s-am prins nu-i nimic. Doamne, eu joacă sniper, bă. N-am cu cine. Acum am cu cine, fraților, și ca să vă dați seama, e mai bun ca mine pe arena. Dacă mă rupe vără-miu... Îl rupe vărul lui pe arena și el se antrenează pe arena. Pe arena națională. Da, da, pe arena națională se antrenează el. Bro, dacă... Bro, nu te găsesc. Nu 50. And maybe don't like. N-are. Oh my god, în sfârșit, după... Bun. Avem level mare amândoi. Nu m-am mai jucat de mult în Drivers. Cu vără tu. Da, și prietenul cu care filmăm acum. Îți faci canal de YouTube. Să filmăm și pe a tău și pe a meu. Daggers. Daggers. Bine, bă!
Oh. Hai, fraților! 4-4 scorul! Cum n-ai murit, bro? Bro!